Care este poziția dumneavoastră în legătură cu accidentul ăsta? Înainte mi-a o străchet cu apă, asfalt, mașină specială care străchet. Din cauza asta s-a blocat tot. Eu am apăsat, am văzut că merge persoana pe școli, cum știu, Pe zebru. pe zero. Eu am frânat, roțile s-au blocat, n-am putut să fac nimic. Prea târziu ați frânat? M-am frânat normal, dar roțile, dacă s-au blocat, n-am putut. Păi cum s-au blocat roțile? Defecțiune tehnică sau ce? Nu, roțile s-au blocat ca pe gheață. Mașina zicea ca pe gheață la vale. M-a oprit, chemat salvare. În stare gravă? Doamna? Nu am salvat, am chemat salvarea. Vorbea, era conștientă sau vorbea, da? Era multă lume în troleibus? Așa, 30 de ani. Nimeni din pasager nu s-a traumat? Nu. Ce viteză să? 30